Cala Fuili. Până jos n-avem decât vreo câteva sute de trepte. Probabil că la urcare o să plâng. Doamna Andreea! Eu cred că la urcare plâng. Și doi, trebuie să am foarte mare grijă că mi-alunecă papuci. Da, da. Chiar e incredibil. Adică și drumul. Acum am început. De ce? Păi parcă se grăbește, așa mi se pare. Noi stăm... Unde stai, mă? Hai. Ce anume? Păi nu, ne ducem după colț. Trebuie să mergem neapărat după colț, că altfel n-avem încotro. Hai în dreapta, încoace să vedem ce găsim. Da, sunt valuri, să știi.